Salutare fraților, vreau să Andrei și bine v-am regăsit la un nou episod din seria noastră de CSGO Wingman Road to Global. În și episodul al 6-lea și da, n-am mai jucat Wingman, după cum vedeți, sunt toți Silver 3. Dacă vă place acest episod, uitați să dați un like, un share, un subscribe. Te drept. Bă, am fost pe cap, lol. Las un pic de pauză între episoadele pentru că am nu treabă. Adică nu știu ce să zic. Mă joc mai mult Face-ul acesta și parcă, nu că mi-e lene, dar parcă prefer să mă joc mai mult Face-ul decât Wingman și, na, mai dau mai mult Face. Și mai postez Wingman când n-am cu cine să mă joc. Aoleu, să-l dau pe 0-2. Dar mă postez oricum, eu. Dacă ar sta al meu să nu stea în fața mea, ce bine ar fi. Am văzut la ultimul episod s-au strâns 5 like-uri și un dislike. Se pare că avem un hater pe canal, băieți. Opa. Avem un hater pe canal. O să-mi da dislike și la acest clip. Bă, dar ăsta n-are bă chef să moră. Dacă mă întrebați și level sunt pe Face, sunt level 3, adică știu nu e cine știe ce. Dar mă joc la Ropul Silver, pentru că acolo dau de foarte mult rămâni și chestii și e mișto. Am auzit pe ăsta. Ulu! Fuck you. Sorry, man. No problem. Zic că fuck you, sorry, man, no problem. Dar ce friș am dat acolo. Uite-l pe ăsta, Hopdog. Dacă au zis că amestec într-una este pentru că mănânc niște migdale. Haide, l-am luat pe nemilos. Dacă doriți să ne cumpărăm un schimb pe nu știu, un Phobos, un ceva, scrieți-mi în comentarii și ne luăm skin și punem tagul nemilos. Ce dracu ăsta oricum? Zeus. Cum n-a fost uitat la pe el când nebunesc? Am băi și când sunt migdale ăsta, dacă aveți la voi un oraș migdale crude, luați-le, sunt geniale. Sper să n-auziți că am tare. Oh, băi, și vara asta vine PC-ul. Adică, vara asta, da. Suntem în iulie, cam în august o să vinăm. Abia l-aștept. După care dăm drumul la live-uri. Și ușor ne luăm și un webcam și astea. Și o să fie GG. Ok.
Why you stay in my face, idiot? Tu-ți morți, mă, stai în fața mea. Pentru episod, băieți, dăm lui Cobra niște tăticuri de astea, niște avioane. Bau. Ventiți leșe. Îmi pare să-mi băi. What? Ai robot. Bă, da! What are you doing? Mor de pe dracu. What? Oh my god. Congratulations. I don't play serious, man. Where are you from? România. Where are you from? România, România. Oh yes. I'm from Turkey. Subscribe me, please. Okay. Throwing fire. Bye, man. Nice work. Bye man. Wait, wait, I have Yes. that number of subscribers. Okay. Okay. Cam atât a fost, băieți, cu acest episod. Eu am fost Andrei. Și noi ne vom auzi... Asta un pic. Ah, n-am dat la cap. Și noi ne vom auzi data viitoare cu un episod de Wingman, probabil. La revedere.